Ei, tati, ce dor ne-a fost de tine! Unde ai fost în toți acești ani? Mi-am umplut trompa cu mucișori de cât am plâns pentru tine, să știi! Puștulică, îmi pare rău să ți-o spun, dar nu sunt tatăl tău, serios, dar îl putem căuta dacă vrei! Nu, uite, ai părul ca mine și ai și trompa! Da, e adevărat, dar nu am pe frunte, mă rog, hai, gata, du-te la joacă cu frățiorii tăi! Bine, dar mai tâi dă-mi un pupic! Hai, tati, te rog! Dar nu înțeleg de ce ești așa drăgăstos, auzi, nu cumva miroși alcool? Ți se pare, tăticule? Jur că n-am băut mai mult de 4 bere azi, dar încerc să mă las. Ai văzut, nu? Că anul ăsta n-am mai mers în vamă. Hai, dă să-l pup pe tăticul meu. Mă iert că am fugit anul trecut în vamă, mă iert. Bine, te iert acum. Mă las să respir, te rog. Te las dacă îmi promiți ceva. Ce anume, aoleu, mă sufoc, zi. Nu e așa că ești cel mai bun tătic din lume și mă lași la festivalul trompelor mari din Vama Veche? Te rog. E peste 2 zile și nu mai am bani să ajung acolo. Dacă juri că nu mai bei bere ca Oana Roman după șaurma, acum lasă-mă să respir că fac răcituri din urechile tale, zău. Promit pe sufletel de elefant. Ura! Plec în vamă din nou. Te pup, cheliosule.